Emisiune susținută de Cortina 126, Inovo, mobilier premium, Pevitex, jaluzele personalizate, Tudor.ro. Arhitectura, una dintre cele mai vechi și remarcabile forme de exprimare artistică și tehnologică, se află într-un moment de transformare unic, datorită avansurilor rapide în domeniul inteligenței artificiale. Utilizarea AI în arhitectură nu este doar un pas înainte în tehnologie, ci și o modalitate de a redefini și îmbunătăți procesele de proiectare, construcție și utilizarea clădirilor. Despre acest subiect, dar și multe altele discutăm mai târziu în emisiune la Casa Magazin. Bună dimineața și bine v-am regăsit! Eu sunt Victor Grosu și vă invit alături de mine în următoarele 30 de minute. Dar mai întâi să vedem subiectele ediției. Astăzi la Casa Magazin. Cluj. Care sunt beneficiile pe care regenerarea urbană le aduce? Upcycling. Amenajare nouă cu obiecte vechi. Cum schimbă inteligența artificială modul în care sunt construite locuințele noi? Clădiri mai durabile, arhitecți mai informați. Ceasurile, obiecte de decor atemporale. Prin utilizarea inteligenței artificiale, arhitectura devine mai orientată către nevoile utilizatorilor. Sistemele de design adaptiv pot ajusta automat mediile interioare și pot anticipa nevoile utilizatorilor. Rezultatul? Locuințe mai durabile și mai rezistente în timp. Hi, I'm Jen Shou. Intervening on paradigms and transcending design boundaries, I am here to redefine and shape the possibilities of architectural understanding, with the intention of communicating to our clients and partners the perspectives of future projects, facilitating them to generate and explore their own perceptions, emotions, and projections. Așa își întâmpină o organizație de design arhitectural din capitală vizitatorii. Gensho este un ghid virtual, un avatar cognitiv bazat pe inteligența artificială și cel care ne va explica care sunt detaliile de importanță majoră ale uneia dintre clădirile de locuințe high-end pe care studioul le-a realizat în nordul capitalei. For both the exterior and interior, the selection of finishes and materials used is made to tell the same story. The balance of warm tones, neutral shades, together with varied textures, the lighting system, and the glass used for the balconies, all come together for a distinguished harmonization of the space. Prin integrarea inteligenței artificiale în proiectare, organizația nu numai că a îmbunătățit procesul creativ, ci și a contribuit la construirea unor locuințe adaptate la nevoile viitorilor locatari. Pentru foarte multe ansambluri imobiliare de lux se asociază termenul high-end. Ce înseamnă high-end? Termenul de high-end este folosit pentru a defini îmbinarea perfectă între ultima tehnologie în domeniul dotărilor, finisajelor și construcțiilor și atenția și detaliu foarte aprofundat pentru ceea ce înseamnă arhitectură și design. Înseamnă crearea unui mediu de locuire perfect, nu doar a unei locuințe ca nevoie. Înseamnă transformarea locuinței din nevoie în locul care îți produce plăcere și unde te simți întotdeauna acasă. Această îmbinare perfectă are ca rezultat nu numai locuințe care se adresează viitorului, ci și crearea de experiențe arhitecturale personalizate. Viziunea inovatoare a organizației a fost aplicată și la construcția acestei clădiri de locuințe, unde arhitecții au avut în vedere viitorul, iar metaforic și-au intitulat proiectul Coregrafia ritmului temporal. Coregrafia ritmului temporal este un motto, o metaforă pe care noi am construit-o în ideea de a susține conceptul arhitectural pentru acest proiect. În contextul general, este nevoie de a pune un element de legătură metaforic între cele două spații în care trăim, spațiul extern și spațiul intern. Noile tehnologii nu sunt doar instrumente de lucru, ci și parteneri creativi pentru arhitecți. Având acces la o vastă bază de date, materiale și tehnologii de ultimă generație, acestea pot oferi sugestii și propuneri ghidând echipa în procesul creativ. În situația proiectului nostru am luat în calcul un ritm care să genereze câmpuri vizuale bazându-se în mod special
pe contrastul bazat pe lumină și umbră. Intenția volumului exterior a fost să-l tratăm cât mai monocrom posibil, folosind doar 2 tonuri de materiale, pentru a-i da voie umbrei să-și joace rolul în ansamblul volumetric. În ultimele decenii, arhitectura high-end a evoluat spre o formă mai sofisticată, îmbinând designul estetic cu funcționalitatea și sustenabilitatea. Care sunt elementele distinctive pe care un potențial client le regăsește în ansamblul dumneavoastră? Sau, mai bine zis, de ce elemente distinctive trebuie să țină cont pentru ca investiția sa să fie justificată? Trebuie să fie atent la achizițiile pe care intenționează să le facă să corespundă cât mai multor nevoi pe care le are. Un client care vine să caute o astfel de locuință știe foarte bine ce are nevoie pentru confortul lui. Are nevoie ca sisteme precum climatizarea, încălzirea, să fie de ultimă generație, să fie capabile ca pe o proiecție foarte îndelungată de timp, să spunem atemporale, să asigure acest confort și să asigure dorința și ideea lui despre ce înseamnă confort într-o astfel de locuință. Ai nevoie de o arhitectură și un design care să fie, aș repeta termenul antemporal, dar care să fie în continuare într-o armonie perfectă, interior-exterior, să-ți asigure acea plăcere a casei de fiecare dată, de elemente personalizate pentru tine și pentru locuința ta, întotdeauna. În episodul următor vom vedea care este procesul de fabricație al sticlei și de ce ferestrele acestei clădiri sunt speciale, dar și cum inteligența artificială și ultimele tehnologii de fabricație schimbă modul în care aceste locuințe sunt încălzite și răcite. Proiectele de design interior bazate pe upcycling contribuie la crearea unor locuințe mai autentice și mai prietenoase cu mediul înconjurător. Mergem în București, unde un apartament a fost amenajat în totalitate doar cu obiecte vechi și materiale reciclate. În ultima decadă, conceptul de upcycling a câștigat tot mai multă popularitate, oferind o metodă inovatoare și ecologică de a aduce schimbări în decorul interior al locuințelor. Amenajările interioare bazate pe reciclarea și recuperarea obiectelor vechi oferă și numeroase avantaje estetice și funcționale. O astfel de abordare a avut și Anca Dumitrescu atunci când și-a amenajat locuința. Cred că această casă e lumină, e poezie, e liniște și cred că e un pic de Paris. E foarte greu să spun că există un stil sau o combinație de stiluri în casă. Am vrut o casă simplă, aerisită, o casă care să-și respecte originea, istoria și cred că asta am reușit în cele din urmă odată cu amenajarea ei. E o casă care îmbină stilul în care a fost construit blocul, un stil parizian, Art Nouveau. Simplitatea lucrurilor alese mă duce în zona scandinavă. Apartamentul amenajat în stil parizian se află în primul bloc de locuințe private din București, proiectat de prima femeie arhitectă a României, Virginia Haret, în stil Art Nouveau. Anca a păstrat elementele originale ca parchetul, ferestrele și ușile pentru că definesc clădirea și adaugă originalitate. Nimic din ce aici n-a fost în casă înainte să locuiesc eu. Sunt lucruri pe care le-am strâns de-a lungul anilor, din casele în care am locuit înainte. Mă tot mutam așa cu cortul pentru că locuind cu chirie am simțit mereu nevoia de a aduce un plus spațiului în care trăiam și cumpăram diverse obiecte care la final s-au încadrat așa ca într-un puzzle aici în casă. O parte le-am cumpărat și în momentul în care m-am apucat de amenajarea casei, dar mare parte dintre ele le aveam. Cele mai multe obiecte de mobilier din casa ei sunt salvate de la gunoi, iar atracția principală este cada găsită într-o ghenă din Bragadiru. Un vecin mi-a spus că acolo e lăsată, abandonată o astfel de cadă, fusese scoasă dintr-un apartament vechi de undeva de prin drumul Taberei și că dacă mi-o doresc pot să mă duc să o recuperez de acolo. Și m-am dus, am luat cada, era plină de rugină, în ultimul hal arăta și după o muncă de restaurare de câteva zile a ieșit la suprafață cada de care mă bucur în fiecare zi. Și oglinda, la fel ca și cada, a fost recuperată de la gunoi. De fapt, nu este oglindă, este o ușă veche de dulap. Avea chiar și balamale, dar ulterior le-am scos.
Un vecin de-al meu avea în casă, se săturase de ea și s-a gândit să o pună la pubelă. De unde am recuperat-o? Îmi pare că jumătate din casă e recuperată de la pubelă. Ei bine, uite că se amenajează un apartament și așa. Și dormitorul este o compoziție nouă de lucruri vechi și o demonstrație de creativitate. În dormitor sunt tot felul de detalii care sunt foarte aproape sufletului meu. Primul este tot ceea ce există pe pat. Lenjeria de pat este cusută manual din pânze vechi ale bunicii mele. Tăbliile patului sunt niște uși vechi pe care tot așa am reușit să le salvez și să le recondiționez. Apoi, băncuța din fața patului este realizată manual în orașul meu natal, în Petroșani. Biroul, mașinile de scris, ceasul și telefonul vechi din living sunt cadouri de la tatăl ei, colecționar de lucruri cu istorie. Sursele de inspirație pentru amenajare au fost clădirile din jur, dar și Parisul din perioada interbelică sau Marele Gatsby. Mergem acum la Cluj, unde conceptul de regenerare urbană a fost aplicat cu succes pentru transformarea unei foste zone industriale. Din materialul următor aflăm cum dezvoltarea cartierilor atrage, de asemenea, noi rezidenți și contribuie la creșterea economică a întregii comunități. În ultimele decenii, regenerarea urbană a devenit o componentă esențială a dezvoltării durabile a orașelor, având potențialul de a transforma zonele învechite sau subdezvoltate în spații moderne și funcționale. Un exemplu relevant al acestui concept este primul proiect de acest gen din Cluj-Napoca. Vorbim de un proiect de regenerare urbană. Practic s-a creat un mix de funcțiuni, astfel încât cumva să se autosusțină, iar oamenii să-și poată desfășura activitatea cât mai mult în interiorul comunității și să nu fie nevoiți să călătorească în afara lui. Unul dintre principalele avantaje ale proiectelor de regenerare urbană este revitalizarea zonelor urbane vechi sau în paragină. În Cluj-Napoca, acest proiect a avut ca rezultat transformarea unei foste zone industriale într-un complex modern, incluzând spații rezidențiale, comerciale și de agrement. Această regenerare aduce o nouă viață și energie într-un colț al orașului care altfel ar fi rămas neutilizat sau subdezvoltat. În acest sens am făcut practic 70% funcțiune rezidențială și 30% funcțiune non-rezidențială. Asta înseamnă că avem parte de clădiri de birouri unde oamenii lucrează, avem parte de club sportiv, unde, bineînțeles, există necesitatea asta să mergem și un pic la sport după birou. Avem parte de grădiniță, oamenii care vin la birou sau care locuiesc aici își pot duce copiii la grădiniță, parte de restaurant, coworking, avem spațiu comercial la parterul rezidențial, deci, practic, nevoile primare necesare sunt asigurate în acest complex. Pe lângă restaurarea clădirilor existente, proiectul a pus accent deosebit pe peisagistică. Spațiile verzi generoase, alei pietonale și zone de recreere au fost integrate în mod inteligent, creând un mediu urban echilibrat și plăcut. Ceea ce am reușit să facem în plus, că a fost prin două podețe noi create, să conectăm cu o zonă de o arteră principală de circulație și o accesibilitate ușoară la mijloacele de transport în comun. Acest lucru are un impact major pentru că lumea preferă să-și lase mașina și să meargă cu autobuzul sau să vină cu autobuzul, fiind liniile dedicate la servici și atunci nu mai există implicat traficul. Zona în care a fost construit își are originile în istoria industrială bogată a orașului. În trecut era dedicat activităților industriale, găzduind fabrici și depozite care au contribuit la dezvoltarea economică a Clujului în secolele trecute. Cu trecerea timpului însă, schimbările economice și transformările tehnologice au lăsat această zonă în paragină. Să identificăm ce anume din întreaga platformă are o valoare ori de ordin industrial, arhitectural, istoric și așa mai departe, cultural, da? Și după cum se vede și în proiect am păstrat o bucățică de clădire de la anul 1850 pe care am reintegrat o nouă structură urbană și este un pol de atracție pentru că a creat așa o comunitate în care oamenii vin la lucru, este o zonă de coworking în care oamenii muncesc, se creează evenimente culturale. Proiectul nu doar că adaugă valoare funcțională și economică, ci și contribuie la conservarea și promovarea identității culturale a orașului. Înainte de 1850, în zona asta, care pe vremuri reprezenta marginea orașului, au fost foarte multe grajduri. Ulterior, începând cu 1851, s-a construit prima fabrică de tutun
care a fost și prima fabrică mare a Clujului, cu primele clădiri construite la stradă, acum Bulevardul 21 decembrie. Clădirea de aici a reprezentat depozitul de tutun, printre care găzduia inclusiv caii care reprezentau modul de transport al tutunului de pe vremea respectivă. Și ulterior, toată zona a fost reconfigurată pentru primul proiect mix din Cluj, din care face parte și clădirea de acum, de coworking. Clădirea care găzduiește acum spațiul de coworking a suferit o transformare spectaculoasă, iar despre amenajarea sa vom vorbi în ediția viitoare Casa Magazin și este un exemplu remarcabil despre cum regenerarea urbană poate sărbători trecutul în timp ce construiește viitorul. Ceasurile au avut dintotdeauna un loc special în istorie, de la cele astronomice, antice, până la cele de perete clasice. În zilele noastre, nu sunt doar instrumente care ne spun timpul, ci devin expresii ale artei și designului. În era tehnologiei avansate, ceasurile de perete par a fi un element din trecut mai degrabă decât o necesitate actuală. Cu toate acestea, în realitate, ceasurile de cameră nu doar că au supraviețuit schimbărilor tehnologice, ci au și evoluat în adevărate opere de artă funcționale care pot transforma complet designul de interior al unei locuințe. Spune-mi, te rog, istoria ceasurilor. Mai multe despre acest univers. Ceasurile sunt în viața noastră de mii de ani, de fapt, sub forme diferite. Au apărut întâi ca un cadran solar, apoi de-a lungul mileniilor au evoluat în minunile mecanice pe care le regăsim chiar și astăzi. Unul dintre cele mai semnificative moduri în care ceasurile de perete au schimbat designul de interior este prin diversitatea formelor și stilurilor pe care le pot îmbrăca. Atât atunci cât și acum aveau și o mare importanță stilistică de design în cadrul unei încăperi. Erau foarte decorate, erau cu mecanisme la vedere. De la modele tradiționale cu cifre romane sau arabe până la variante minimaliste cu linii curate și moderne, ceasurile au devenit o expresie artistică a personalității și stilului fiecărui individ. Aici avem un ceas creat de niște designeri germani care propun o citire a timpului diferită, se îndepărtează de cadranul unui ceas cu indicatori orari și merg pe o prezentare a timpului în cuvinte. De exemplu, în amenajările steampunk, utilitatea ceasurilor nu se oprește doar la măsurarea precisă a timpului. Ele devin repere vizuale, puncte de focalizare în decor, contribuind la construirea unei atmosfere fantastice și pline de poveste. Cred că, la fel ca și în alegerea unui ceas de mână, și ceasul de casă ar trebui să fie o alegere personală. De multe ori vedem persoane care sunt ghidați în achiziția unui ceas nu atât de preferințele lor, cât de ceea ce cred că este la modă sau cred că celorlalți le-ar plăcea. Astăzi, producătorii de ceasuri de perete se inspiră din trecut, aducând înapoi elemente clasice și reinterpretându-le în cheie modernă. Aceste accesorii nu doar că măsoară cu precizie trecerea timpului, ci și aduc o notă de istorie și evoluție în fiecare spațiu în care sunt integrate. Un arhitect sau designer bine informat poate integra și utiliza mai eficient materialele de construcție și finisaje noi. Trainingurile oferă profesioniștilor posibilitatea de a fi mereu la curent cu ultimele tendințe și inovații, îmbunătățind astfel calitatea proiectelor lor. Educația arhitecților și designerilor de interior în ceea ce privește noile tehnologii și materiale este crucială pentru proiectarea construcțiilor sustenabile. Atelierele și seminariile oferă șansa de a învăța direct de la producători metodele corecte de utilizare a produselor noi. Un astfel de eveniment care a adus împreună profesioniștii din industrie a fost organizat în cadrul celui mai mare showroom de piatră naturală din capitală la începutul lunii. Part of our philosophy is to make sure that every product that we use in our solutions is made in a responsible and sustainable way. So that starts with the design of the product, to minimize material, to minimize CO2 footprint, and to make sure that we have external independent auditors that check
and audit our activities so that every architect can be sure that the product that he applies will not cause any environmental damage in the future. Educația profesioniștilor din construcții trebuie să țină pasul cu inovațiile tehnologice, iar producătorii pot contribui semnificativ prin prezentarea noilor tehnologii. Education is very important to us as well. Holding seminars, having training events, teaching customers the benefits of using our products. After all, our advice always to our customers is if you can maintain, seal and look after your surface, it will last much longer. Furnizorii pot demonstra modul în care aceste materiale pot fi integrate în proiecte, contribuind astfel la reducerea amprentei de carbon a clădirilor. Suntem permanent implicați în tot ce ține de educație ca și proces. Că venim la evenimentele pe care le organizați voi și vă sprijinim, dar învățăm și noi și suntem alături de comunitate prin prezentarea soluțiilor noastre, prin prezentarea compatibilității dintre soluțiile amândurora. Constant ne propunem să ajungă informațiile la câți mai mulți utilizatori de adezivi, etanșianți, spume poliuretanice. Facem eforturi pentru... Noi ne plimbăm cu caravana în toată țara și practic facem prezentări în diferite locații pentru toți aplicatorii. Parteneriatele educaționale între producătorii de materiale de construcție și finisaje reprezintă un pilon esențial în realizarea de clădiri mai durabile și eficiente în utilizarea resurselor. Colaborarea strânsă între acești actori permite schimbul de cunoștințe și idei inovatoare, contribuind la transformarea industriei construcțiilor și la crearea unui mediu construit care respectă viitorul. Am ajuns la finalul acestei ediții. Noi ne revedem la aceeași oră săptămâna viitoare când venim cu multe subiecte exclusive, arhitecți și designeri internaționali, dar și cu proiecte și informații inedite. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă invit să ne urmăriți platformele de social media și site-ul casamagazin.ro. Pe mine mă găsiți pe conturile de social media Victor Grosu și pe vlog pe YouTube, unde urc periodic un video nou despre design interior. Follow and subscribe! Emisiune susținută de Cortina 126, Inovo, mobilier premium, Pevitex, jaluzele personalizate, Tudor.ro.